Hai, salut băbăi și bine v-am găsit la un nou episod, de data asta cu un alt PC. O să încerc să fac ceva pe AMD, să vedem dacă îmi iese. E PC-ul care îl fac acum. Da. Nu uitați, dacă vă plac episoadele de genul, să apăsați și voi butonul de like. Și o să începem cu placa video. O să... nu știu care e mai bună. O să fac cu R7 370, să văd ce și cum. Nu mă pricep pe AMD, dar să văd și prețuri. Văd că nu sunt în stoc, deci s-ar putea să se cumpere foarte bine, să fie foarte bune plăcile. Nu știu, vedem. Schimbăm modelul R5. Na, R5 230. După cum arată, nu cred că sunt cine știe ce. Da, deci tot R7 sau R9. Hai să încerc pe R9. Unde e, mă? Modelul R9 290. Ia. O singură placă. Și da. Placa video cred că o pun tot de la Nvidia. Sau RX, e mai RX 460, ia să vedem. Habar n-am prețuri, așa, bun. RX și așa. Sapphire Gigabyte. RX și de 4 GB WindForce. Sau să o luăm pe asta. Văd că are frecvență destul de bună, overclockabilă, 7000 de MHz aici, memorie efectivă. Da. Adăugăm. Frumos. Acum să vedem ce... văd că are și un gameplay cu GTA 5. Ia să văd. Aha. O să văd gameplay-ul cu GTA 5, câte FPS-uri duce. Da, văd că mi se mișcă în I go all. Da. Așa, și avem PCI Express X16 3.0 și cam atât de pe DDR5. Dual. Da, deci avem aici RX 460 dual overclockabil. Trecem la procesori, tot pe AMD, și alegem de aici, nu mă duc la placă grafică, alegem producătorul, AMD. Da, pentru că e și mai ieftin, și băgăm un 6300 NUP 8350 box sau o fi bun ăsta? Văd că ia destul de mult, 95 de W. Hai să bag. Ăsta e 125 pe AM3 Plus. AM3 Plus, FM2 Plus, A10. Bă, nu știu ce să bag să fie și bun. Teste, nimic n-am făcut. Sper să fie destul de bine. Bă, o să bag un FX 4300 de 38 GHz box, adică are și cooler, dar oricum o să luăm un cooler aftermarket, pentru că, da, și o să trebuiască să iau pe AM3 Plus, mi se pare, da. Selectăm formatul
Nu. SOC procesor. AM3 Plus. Pentru procesor luăm și noi ceva de genul. Aha, are PCI Express 2.0, nu. 3 PCI Express 3.0. 3 Plus. Bă, cred că ar merge și un 2.0, dar nu știu cum se comportă placa video. Acum, asta e. Hai să luăm. O luăm pe asta. Adăugat. Și avem de 13 milioane. Atât. Bun, mai luăm memorii. Și o să luăm toate astea să văd ce frecvență are placa video. Să văd ce și cum. Morții. Deci deci luăm pe 1866, da? Hai să luăm pe 1866. Seria nu. Capacitate nu. Frecvență 1866 de MHz. Luăm două plăcuțe din astea. Bam. Unde e memoria? Aici. Și luăm două. Actualizăm. HyperX Fury. Și a ajuns pe undeva pe la 16 milioane. O să băgăm hard disk, nu o să băgăm SSD. Pentru că buget și pentru că da. Nu vreau să-l compar. Vreau să-l adaug direct în coș. Asta ești. Și mai băgăm și sursă. Aceeași sursă ca și la build-ul trecut. Pentru că este bună, are certificare 80+. Eficiență 85%. Și o carcasă. Ce carcasă se ia? Un middle tower, dar să arate o leacă mai bine. Bă. Chiar nu știu ce carcasă să bag. Una de buget. Asta e mini tower, nu. Middle tower, îmi trebuie. O bag, uite pe asta. Care arată și frumos, cu gemuleț aici. Așa. Păi cam asta ar fi, nu? Avem un SSD Western Digital Blue de 1 tera, SATA 3, 7200 rotații pe meniu de 64 de MB memory cache. Avem procesor AMD Visera FX 4300 de 38 GHz box. Memory HyperX Fury Blue, două bucăți, 4 GB de DDR3, 1866 MHz. Avem sursă Corsair de 550 GHz. Carcasă Segotep Racing. Placă de bază Gigabit GA 970 Gaming. Și placă video Asus Radeon RX 460 Dual de 2 GB de DDR5. Și ne-a dus undeva la 21 de milioane tot build-ul. Da. Acest build duce GTA 5 60 de frame-uri, 1080p, cred. Așa ar trebui. Placa video este destul de bună, procesorul la fel. O să iau și un cooler aftermarket, pentru că este recomandat. Și o să iau un Deep Cool sau da. O să iau un Deep Cool GAMMA XX200T. Este destul de bun. Și cam asta e PC-ul nostru. 22 de milioane. Nu uitați, dacă mai vreți episoade
cu build-uri, să apăsați butonul de like și noi desigur ne revedem data viitoare. Ciao!